La munte? Nu, la munte nu e bine. Nu e bine. Nu triește aerul de munte. Și mai sunt... Unde vezi tu iarbă verde la munte? Păi nu crește din cauza copacilor, că mai ai așa copaci din când în când, acolo ori n-ai vrut să faci focul, e prea mult mult. Mai zici și tot sunt. Dar de ce nu mergeți în Denver? Nu, dragă, nu, Denver sunt în țară. Hai mă, nu ți te ciupesc. Am fost eu într-un an și nu mai. M-au desfigurat. La Delta nu, la munte nu. Dar luați-vă un concediu la mare, nu? Vă luați un sejur de acum în Bangalia, 3 zile, 3 nopți, all inclusiv. Aveți tot ce vă trebuie. La mare frumos, da. Simți radiațiile, respiri aer pilot. Poate să fie mai frumos de atât. Dacă vrei să știi, eu găsesc în nuci. Mă duc pe alea la piață și le iau. Nu mai trebuie să fac 30 de kilometri până la mare. Ce să zic? Da. Da. Nu. Ce? Nu înțeleg, domnule. Nu, dragă, că e tot bolitineanul ăla, nu știu treabă. Alo? Da, ce vrei? Cine? Mă tai? Și ce cauți acolo? Nu, adică stai acolo! Nu, stai acolo, stai că venim acum, da? Da, stai. Stai. Hai, se chinuie de jumătate de oră. Ieși. Sigur că nu? Bine că n-am urcat pe scări. Crăpa până la urmă. Nu, mă, că mie nu mi se ridica chestia de rău, mă. Care, dragă, care? Confuzia, mă. Păi dacă o spui cuiva, nu te crede. Cum să-ți confuzi, tată? Dar e posibil așa ceva? Nu cred că e posibil, dragă. Ce? Tu n-ai auzit de Brady? Nu, dar cine e asta? Nu cred, dragă. Cum n-ai auzit de el? Ce-a spus? L-a confundat pe maică, și maică s-a pe el. Sau... cred că aici acolo întâmplă mai mare ca la noi. Hai, intră. Bine ai venit. Hai. Nu, te descurcă. Hai că dăm. Asta e murdar afară. Ajută-mă, măi. Ia loc. Da, ele sunt nevestele noastre. Ea e cocuța, da, o mai ții minte? Nu? Nu ser așa. Hai, nu cred că am fost la mandat cu 4 ani jumătate. Da. Mi-aduc aminte. Dumnezeu n-a coborât din mașină. Da, ia, da. N-a coborât din mașină, știu că era frică să mă muște câine.